Pe pământ al doilea înainte mergător te-ai arătat, Nicolae, spre mustrarea fără de legilor, ca acela a mustrat pe Irod, făcătorul fără de legii, iar tu ai rușinat pe Arie cel orbit cu Ieresul. Și toată lumea ai voit să o curățești de învățăturile lui cele nedrepte și să luminezi turma ta. Ca un părinte și învățător, pentru aceea strigăm lui Dumnezeu, Aliluia!